Bă, deja de 2 ore caut și numai știri despre corona. Ia că a început acces direct. Alexandra, stinge te rog televizorul. My name is Alexa, not Alexandra. Da, oricum nu mă interesează, nu mă stinge televizorul. Dar asta nu înseamnă că trebuie să aprinzi luminile. Lights are now on. Mersi frumos. Dar ce faci, maestre? Da, ia de 2 ore tot fac aici flotări, mă pregăteam să mă duc să-mi fac o salată, că mă enervează că văd și pe Instagram și pe Facebook pe toată lumea că mănâncă numai dulciuri în carantina asta, că nu pot să stea un pic fără dulciurile alea. Te-am sunat să zic că au apărut noile AirPods. XR, Max, Pro, Lite, 2, XS, generația 5. Da, eu am Samsung. Mă, tu ești normal? E doar e la Apple, nu mai contează dacă îl folosești sau nu. Oricum le iei numai ca să-ți faci poză, ca să vadă oamenii că ai bani. Chiar nu știu ce să zic. Știi că mie îmi place să dau banii pe lucruri de care nu o să am niciodată nevoie, dar mai am doar banii de chirie și nu vreau să fac vreo prostie. Dar vezi că vin în 20 de minute să facem comandă. În 20 de minute? Stai așa, cred că rezolvăm noi imediat. Tot nu vine nimic în minte. Haha. You need magic. Să știi că asta chiar s-ar putea să meargă. Acum facem treabă. Cred că asta e tot.